Text și introducere. Eu nu strivesc corola de minuni a lumii este considerată o artă poetică a lui Lucian Blaga, fiind o mărturisire a crezului său artistic și existențial. Poemul abordează teme precum misterul, cunoașterea, sacralitatea și relația omului cu lumea. Blaga promovează ideea că misterele lumii trebuie păstrate și respectate, nu deslușite și destrămate. Strofa I. Afirmația centrală, poemul începe cu o declarație puternică și simbolică. Eu nu strivesc corola de minune a lumii. Aceasta sugerează respectul profund al poetului pentru frumusețea și misterul lumii. Corola de minuni este o metaforă pentru totalitatea misterelor și minunilor existente în univers, iar strivesc implică distrugerea sau deslușirea acestor mistere. Prin această afirmație, Blaga își exprimă intenția de a nu diminua farmecul și enigma lumii printr-o cunoaștere rațională și disecantă. Strofa 2. Natura și